Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2, Dumnezeu să te binecuvinteze. Dacă vrei să vezi mâna lui Dumnezeu lucrând într-un mod tangibil în viața ta, ceea ce îți împărtășesc nu este doar din cauza că am citit sau că am auzit. Sunt lucruri care l-am experimentat și ți le împărtășesc pentru că Dumnezeu vrea să te ajute. Dumnezeu a văzut că ești frustrat. A văzut că ești confuz, poate. A văzut că poate ești supărat. Și vrea să-ți explice că nu este vorba că nu vrea. Că nu este vorba de ce nu răspunzi. Este vorba că a ales să lucreze prin slujitorii săi. Că vorbim de îngeri, o să ne întoarcem la Psalmul 34 la un moment dat, că vorbim de îngeri, că vorbim de trimiși a lui Dumnezeu, oamenii fac parte din planul lui Dumnezeu și nu sunt o opțiune. Asta e extrem de important, pentru că gândirea generală sună cam așa. Da, Dumnezeu face ce vrea, dacă vrea face aia, dacă nu vrea. Și nu se pune rolul instrumentului, rolul vasului. Deși avem multe exemple în Scriptură care ne arată că Dumnezeu vroia ceva și acel lucru nu s-a întâmplat, că vasul, instrumentul, nu era pregătit. Acest soi nu pleacă decât cu rugăciune și post. Spune Domnul Iisus când ei întreabă, Doamne, de ce n-am putut? De ce am eșuat? Dar zice, acest soi nu pleacă decât prin rugăciune și post. Studiază Evanghelia atent. O să vezi că Domnul Iisus era cu ucenici. Ei, unul, nu se rugau și nu posteau. Chiar au fost acuzat, au venit, de ce ucenicii fariseilor, ucenici cu tare, ei postesc? De ce ucenicii tăi nu postesc? E clar scris în Evanghelie. Și Domnul Iisus zice, oare prietenii mirelui pot să posti când este cu el? Va veni momentul când mirele va fi luat, atunci vor posti. Cu alte cuvinte, când ei sunt acuzați, pe ei nu postesc. Domnul Iisus nu zice, ați auzit ce ați spus? De mâine intrăm în post. Nu. A zis, nu e momentul. Deci, cât timp a fost cu ei, știm că nu postau. Cât timp a fost cu el, știm că el se ridica, se ducea de vreme, se ruga, ei încă dormeau. Apoi dimineața se trezea, unde s-a dus Domnul? Deci știm că nici în rugăciune nu erau activi. Deci, cu alte cuvinte, le spune, ok, da, sunteți ucenicii mei, da, v-am dat autoritate să faceți asta. Dar, deocamdată, pentru că în ceea ce privește rugăciune și post, nu sunteți activi. Acest soi nu aveți cum să-l dați afară. Deci problema nu era că Dumnezeu nu vrea să fie dat afară. Problema era niște ucenici care nu aveau încă o tărie interioară care poate veni doar în urma rugăciunii și postului. Pentru că dacă au putut să scot unii, dar acest soi nu s-a scos, a refuzat să plece, deși au zis exact aceleași cuvinte, e pentru că acel soi, acel spirit s-a uitat la ei și a văzut, nu aveți tăria care trebuie ca eu să plec. Nu aveți statura care trebuie ca eu să plec. Și dacă nu mă crezi, te duci tot în Faptele Apostolilor, unii care au zis, niște exorciști, au vrut să aplice ce facea Pavel, din numele lui Iisus care îl predică Pavel. Și Duhul zice, Iisus îl știu, Pavel îl știu, dar voi cine sunteți? Cu alte cuvinte, spirite se uită la tine și văd care este statura ta. Din nou, deci vezi, nu e doar vorba, nu a vrut, nu!
Dumnezeu lucrează prin vas. Insist, pentru că știu că asta este o întăritură puternică. Unde credem că totdeauna e responsabilitatea lui Dumnezeu. Totdeauna, între ghilimele, zic bine între ghilimele, vinovatul e Dumnezeu. Totdeauna. Noi am făcut ce trebuie. Noi, partea noastră am făcut. La rugăciune am făcut. La post am făcut. La statură am dezvoltat. Nu vedem asta. Vedem doar că nu a vrut El, dar nu vrem să vedem starea noastră. Știu că ceea ce spun deranjează, că e mai ușor să dăm vina pe alții decât să recunoaștem că poate responsabilitatea este la noi. Dar hai să citesc un text din nou, unde o să vedem că voia lui Dumnezeu a întârziat. Nu s-a întâmplat pe deplin până vasul potrivit a ajuns. Până cel cu statura potrivită a ajuns. Okay. Putem să ne uităm la Scriptura. Putem să citim Scriptura. Sunt persoane care spun credința noastră este Scriptura. Și când vreau să citesc anumite texte, nu, textul ăsta, pe stai un pic. Ori credem în toată Scriptura, ori pentru mine nu pot, adică ori cred în toată Scriptura, ori atunci, dacă trebuie doar să alegem ce ne convine, atunci cred că e mare problema asta. Ok, hai să mai citesc un text și apoi cu ajutorul lui Dumnezeu mâine înaintăm, dar punctul ăsta trebuie să-ți dau mai multe texte, că e extraordinar de important. Citim este în Faptele Apostolilor. Uite, în Faptele Apostolilor 8. Faptele Apostolilor 8, versetul 5. Filip s-a coborât în cetatea Samariei și l-a propovăduit pe Hristos. Noroadele au luat aminte cu gând la cele spuse de Filip când au auzit și au văzut semnele pe care le face. Căci din mulți îndrăciți ieșeau duri de curate și scoteau marții pete, mulți slabanoți și șchiop erau tamaduit. Și a fost o mare bucurie în cetatea aceasta. Dar versetul 12, când au crezut pe Filip, care propovăduiau Evanghelia împărăției lui Hristos și anume lui Iisus Hristos, au fost botezați atâți bărbați și femei. Bun. Deci vedem, Filip merge în Samaria, predică Evanghelia lui Hristos. Acel Evanghelie, zice textul, nu eu, are impact pentru că și predică, dar și a scos demoni și a vindecat persoane bolnave, da? Oamenii au crezut, oamenii s-au botezat, dar e ceva care nu s-a întâmplat. Și acum, oare putem să zicem că nu era lucrarea lui Dumnezeu? Ba da, era lucrarea lui Dumnezeu. Aici foarte atent. O să zic ceva în pilde, va trebui să fii atent. Unul o să fie deschis, dar altul o să fie în pilde. Va trebui să fii atent ca să... Da? De ce face Filip aici? E lucrarea lui Dumnezeu? Da. Oare Dumnezeu e cu Filip? Da. Oare Filip are puterea lui Dumnezeu? Da. S-a dovedit prin faptul că demoni au ieșit, școp au fost vindecat. Deci clar este lucrarea lui Dumnezeu. Acum pun o a doua întrebare. Dar oare s-a întâmplat tot ce a vrut Dumnezeu? Aha! Și aș vrea să-ți spui aceste două întrebări legate de viața ta, legate de comunitatea ta. Dacă ești întors la Dumnezeu, cu siguranță la prima întrebare, răspunsul o să fie da.
Că e lucrat lui Dumnezeu. Oamenii ascultă Evanghelia, oameni se întorc la Dumnezeu, oameni sunt botezat, e lucrat lui Dumnezeu. Slavă Domnului. Dar la a doua întrebare, te lasă răspuns tu pentru tine. În cazul acesta, imediat, nici nu o să răspund. O să-ți citesc doar ce vine după. Ce se întâmplă după și te lași singur să răspunzi. Da? Întrebarea este, oare s-a întâmplat tot ce a vrut Dumnezeu? Că e lucra lui Dumnezeu acolo, da. Dar oare s-a întâmplat? Și a treia întrebare, dacă răspunsul este nu, de ce nu s-a întâmplat tot ce a vrut Dumnezeu atunci? Și te lasă să tragi singur concluzii. Da? Biblia zice așa, versetul 14, apostol care era în Ierusalim, când a auzit că Samaria a primit cuvântul lui Dumnezeu, au trimis la ei pe Petru și pe Ioan. Pe Petru și pe Ioan. Pe Petru și pe Ioan. Adică ceea ce în Scriptura sunt numit stâlp. Și Filip era un slujitor al lui Dumnezeu. Dar Petru și Ioan, în structură, să zic așa, bisericii, aveau un rang mai înalt. Deja, trebuie doar, când citești Evanghelia, acest lucru este clar, dar apoi se va chiar dovedi prin ceea ce se va întâmpla acum. Versetul 15. Aceștia au venit la Samariteni și s-au rugat pentru ei ca să primească Duhul Sfânt. Căci nu se coborise încă peste niciunul din ei, ci fuseseră numai botezat în numele Domnului Iisus. Atunci Petru și Ioan au pus mâinile peste ei și aceia au primit Duhul Sfânt. Ok, de acum revin la a doua întrebare. Oare cât a fost Filip acolo? Deși am văzut întrebarea numărul 1, oare a fost lucrarea lui Dumnezeu? Da, a fost. La întrebare 2, cât Filip a fost acolo? Chiar cu manifestarea supranaturală, oare s-a întâmplat tot ce voia Dumnezeu pentru ei? Nu răspund, am citit. Textul răspunde. Numărul 3, în caz că răspunsul este nu. Ți-am zis să vorbesc în pildă. În caz că răspunsul este nu, care a fost motivul care nu s-a întâmplat? Că nu vrea Dumnezeu? Sau te lași singur să meditezi la aceste lucruri? Dumnezeu să te binecuvinteze.